Directorul general al Unității Energetice, Tiberiu Trotea, susține că investiția era în programul complexului energetic Rovinari de mai mulți ani, dar acum se va putea realiza și pe baza unui parteneriat public-privat. Legat de blocul energetic de 500 de megawatts, care este în program de mai mulți ani la complexul energetic Rovinari, în data de 30 septembrie vom deschide ofertele posibilor parteneri de afaceri în constituirea unei societăți tip IPP, de societate parteneriat public-privat, și avem speranța că împreună cu unul dintre aceștia vom construi un bloc energetic de 500 de megawatts cu parametri supracritici la complexul energetic Rovinari. Tiberiu Trotea a mai declarat că realizarea unei astfel de investiții înseamnă crearea unor noi locuri de muncă. Înseamnă pentru județul Gorj continuarea activității de extragere a cărbunelor și, bineînțeles, un nou obiectiv cu parametri la nivelul tehnicii mondiale. Asta înseamnă și noi locuri de muncă? Categoric înseamnă și noi locuri de muncă, dar trebuie să avem în vedere faptul că construirea acestui bloc de 500 de megawatts va însemna și renunțarea la unele obiective energetice cu rezultate economico-financiare mai proaste decât ar trebui să fie în normal. În cursa pentru investiția din Gorj s-au înscris 5 firme interesate, 2 din China, o societate din Italia, o societate olandeză și una din România.